ceva. Mama strigă, hai la teme! Filip, mami, nu auzi. Ho, că vin ce atâta grabă, mie-mi vine ca să plâng. Două rânduri scriu și apoi vreau la joacă înapoi. M-aș juca orice ar fi, fără teme la copii. CLR-ul mă obosește, mie mult, frate, nu mai zic. Sportul-mi place că sunt mic, dar nimic nu se compară cu o oră pe consolă. Roblox-ul e viața mea, ura, ura, ulala. Cine învață, bravo lui, eu mă joc și